Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Andreea Bratu, bine v-am regăsit. Imagini șocante surprinse într-un centru pentru copii orfani din județul Giurgiu. Un polițist a fost filmat în timp ce lovește și amenință cu moartea minorele de acolo și vă avertizez că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Agentul este vizat acum de o anchetă. Vorbiți cu mine! Dacă o singură dată mai pui mâna pe mine, pun geamul atât de scurt. Fireați să alea nesimțite. Nu mai faci așa la mine. V-am vorbit urât, m-a lovit fără niciun drept. Dar nu pui mâna, nu pui tu mâna pe mine. Păi și el de ce l-atinge pe asta? Nu pui mâna tu pe mine, uite la mine. Tu ce tu, Valentina, gata. Tu dacă îți mai aud o dată gura, te omor. Ai auzit-mă? Păi cu cine ai vorbit, mă nesimțit? Da, tine auzi. Și dacă o singură dată mai vin aici și te au gura, asta zic. Colega mea, Magda Costache, se află în fața acestui centru în care minorele orfane au fost supuse unor violențe fizice și verbale de către polițist. Bună ziua, Magda, te ascultăm. În filmare se vede cum agentul o agresează pe fată și o bagă sub masă după ce o bruschează. Știm că a fost deschis un dosar penal după ce au aflat șefii de la IPJ Giurgiu despre acest incident de la acest centru unde sunt instituționalizați mai mulți copii. Vorbim de 8 copii care sunt în prezență instituționalizați aici, însă șefii au aflat abia la jumătate de an după incidentul care a avut loc despre ce s-a petrecut aici. De asemenea, știm faptul că el este cercetat, agentul, acum, după toate aceste fapte. După cum știm, echipajul de poliție se afla în zonă în momentul respectiv, când a auzit că aici este zgomot și au intrat polițiștii să vadă ce s-a întâmplat. Însă am văzut că au avut loc scene agresive. Știm că au fost date și 2 amenzi de acel echipaj copiilor de aici, pentru că au tulburat liniștea și ordinea publică, iar în curând ne așteptăm la declarații făcute de cei de la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului din Giurgiu. Primim zilnic sesizări. În momentul de față, la Direcția Corp Control a Ministerului, avem 3 angajați. Există această legislație care blochează alte angajări, iar la Autoritatea Națională pentru Protecția Copilului mi se pare că avem același număr de angajați. Muncesc zi lumină!